Mi-am regăsit la un nou vlog, cam nu m-am ținut de promisiune, că am postat azi. Am vrut să fac acest vlog, să mă joc acest joc, numai prost să pronunț cuvintele bine. La Jesse Bulletin, eu m-am mai jucat în trecut pe telefon, am două rebirth-uri. Și aici am 0, aici la rebirth 0. O să vă arăt pe telefon, când o să intru și pe telefon, eu vreau să pun aici sus, pentru că pot să vină și ajutoare, adică airdrop și vor veni afară, nu prea aici. Uite pe aici, unde vin camioanele acestea. Vor veni 3 cutiuțe cu haine strălucitoare ca silverele astea, dar nu silverele astea. Acum trebuie să colectăm haine de pe bandă. Imediat. S-a auzit încărcător pentru ceas. Că a căzut. Bun. Îmi place că trebuie să aduc multe. Iată cum e mai. Bă, nu știu. Mă trebuie să așteptăm până se spară. Un pic pisitor. Dar când ai de-alea mari, când ai mașini mai mari cât astea, ești super tare. Poți să faci foarte multe haine. Vă duc la shop să vă arăt care prima mașină și care ultima. Sunt modulul L, așa îi zic eu, XL, XXL, XXXL și cam atât, 4 module sunt. Aici sunt modulul XXL. O să vă arăt toate modulele de la început. Trebuie să dau foarte mult. Foarte multe. Dar cât de a sărit? Doamne, cât de-am sărit. Mă, de unde aveam 8 din aia. Hopa. Nu trebuia să vedeți asta. Bun. Asta e cea mai mică mașină posibilă, prima. Rusty. Dacă vreți să o luăm, să vă arăt cât de greu face. Mai da cu voi, haide să luăm câteva de astea, câteva astea și uite asta. Cred că sunt cu voi și tot cu voi trebuie să fie de la început, tot dacă am enorm de mulți bani și pot să cumpăr foarte multe mașini. Da, asta ce puțin să le duc pe astea două. Cum bag viteză. Nu știu că să bag viteză. Am primit 3 milioane. Uite aici avem toate mașinile pe care le-am avut. Și vă dau să le vedeți. Uite aici.
Cam astea două sunt mașinile. Și haideți să punem haine. Dacă vedeți aici am un magnet. Era un new friend și am acceptat un prieten nou, că noi trebuie să fim toți prietenii. Mă găsiți Cosminescu sau dacă nu merge Rareș 1, 2, 3, 4. Mă găsiți. Dacă sunteți abonați sau dacă nu și aveți Roblox. Dacă nu, puteți să vi-l instalați și să fim prieteni și când intru eu să vă apară avatarele voastre pe filmare. Aici apare doar avatarul meu. Dacă mi intră prietenii, o să-mi apară aici sus. Join you. Numele persoanei străine. Și asta mare va fi. Aia mare va fi Ebro. Trebuie să ajung să fac urși. Trebuie să duc la gold și de diamant. De safir. Trebuie să ajung la alea două. Și cu alea două trebuie să fac 3085 3 trilioane 80,85 ca să cumpăr acolo. Dar cine are două cu schidon, doamne, nu știu să-l pronunț. Alea mici erau mai bune, pentru că să dau mai mulți bani acum. Presimți că stau foarte puțini astea. Mai de exemplu, ambele două îți dau 5 bani și Rusty îți dădea una 5 bani. Și costau mai puțin. Băgai două mașini de Rusty atunci și te luai pe următoarea. Aici nu mai e la fel. Uite, eu cum am băgat odată primesc doar 3 bilioane și eu trebuie să fac vreo 200 și ceva. Este foarte greu acum. Și atunci era foarte, foarte easy peasy. Ha? Eu cum știam. Vreau să văd câte ori. Bun, cum vedeți, la coins sunt pe primul loc. Cam până aici va fi vlogul, așa că pa! Și să nu uitați să dați like și subscribe la canalul meu.